Bună! Salut, prieteni! Bună! Astăzi ne jucăm un joc, am găsit și eu jocul ăsta. Ne jucăm cu Ana. Tu deja ai plecat? Nu. Unde? Spatele tău! Ah, bună. Bă! Am văzut că ai plecat! Am plecat. Așteaptă. Hai. Plecăm? Da, acum, hai. Ok. Sunt pe scărdera. Aici cât Hai, greu să nu cazi. Între... Credeam că ai căzut. Scuzați-mă, prieteni, dar am pus puțin pauză pentru că nu știu ce îmi dete frate niște bani pentru o comandă. Și hai... Nu! Am dat cu capul. Hai, da, dă-i. Așa. Bum, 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 bum. Nu. Hai, vino. Wow! Cat. Eu vreau ca să-l termin. Da, că e simplu și ușor. Mama, că am trecut. Mă devine pe mine zice. Ba, da, te aștept aici. Hai. Nu! Așa, hai. Nu! Am căzut. Unde? Aici. Mă, că nu e greu. Hai, mă, bă. Trebuie să trecem iarăși prin asta. Nu, trebuie să... Aici ai greu să nu dai în perete. Veniți! Ce perete? Gata de ăștia, trebuie să treci printre. Nu! Hai că te aștept pe aici. Prieten, pun pauză că trebuie ca să o aștept că ea a căzut. Gata, fraților, am ajuns și aici. Haide. Hai să nu pot. Op, ai grijă aici. Nu! Am căzut iarăși. Nu mai te aștept, eu mă duc. Du-te. Că mă enerva. Căzui! Bravo! Dar nu căzui de tot. De ce nu căzui? Tu așa. Ce e vina mea? Să mă rog. Este și ea. Opa. Pai, că singură. Nu! Ba. Nu!
Am dat reclamă ca să mă duc acolo înapoi. Dar nu mă întrebați, am dat reclamă ca să mă duc acolo înapoi. Așa. Gata. Așa. Așa. Bă. Nu! Iarăși. Ce eram ca să mor. Bun, sunt bun. Sunt bun. Yes. Hey. Ho. Da, frate, eu spun că trebuie ca să vă duc ca să fie. Așa, gata. Opa. Da, scuzați-mă, fraților, dar ar trebui să am o problemă. Mamă! Bun. Aha, cât mai am să-l termin. Sunt foarte bun. Ce vede de bine?
Nu te cred. Bă! Bă, sunt chiar așa de prost să aveam aici scar. Mamă, și-l termin. Încă dau reclamă. Dă-i reclamă. Așa. Dă-i reclamă. Că înapoi unde eram. Bun. Aici. Hop. Hop. Bum, bum. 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 Îmi prefer și că vreau să fac. Nu de mai mă duc dacă ca vă fraților. Hop. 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 Bum, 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 bum. Oh. Ma. Ma. Ce greu e de bine din ce în ce mai greu. De reclamă. De reclamă. Așa. Roblox Plus is Roblox, plus the best value on game items. And hats. All the hats. Plus private servers, plus Da. discounts, plus Robux transfers, plus publishing, plus selling, plus reselling, plus trading, plus deals on game passes, cosmetics, and avatar items. Plus even more. So many pluses. Sweet. Așa. Dacă nu era... Hop, hop, hop. Mamă, iarăși era în casă, ca dați votul, frații mei. Nu. Nu te cred. Încercat să mă duc dacă iarăși cad aici spate de mine. Gata, nu m-a enervat prea rău jocul ăsta. Bă, frate. Nu știu, ne jucăm alt joc. Sau hai, prietenilor, papa. O să mai ne jucăm mâine. Ne vedem. Se mai abonați. Așa. Să dați un like și un subscribe și un clopoțel. Să facem 100 de subscribe-uri. Și pa, pa!